Bună ziua toată lumea, ne găsim în episodul 2 din Mario Sport cu Delu. Ia zi bă, Care e la mă? cine? De ăla, cine-i? Nu știu bă, nu-l cunosc. Nu, hai bă, Claudiu, nu. Cine e la mă? Nu știu, un boschetar mă, dă, ce să fac ăla mă? Nu. Un... Da, târcoare. asta. Da, te prind mâine pe stradă. Bă, de ce bă? Păi, nu... Unde ești? Iar ai venit aici la... Acum să nu. Cine Ăsta vrea să strigă zic directoarea. că cine vrea să fie agent FBI să vină în fața Coloseumului. Ăsta strigă doamna directoare, eu strig directoare. Adică, doamna directoare. Bah. Of. Ce mă, voi sunteți șmecheri? Profesori. Eu că i-am scris, mă. Dică vrea, bă! Dică vrea, bă! Piartă, auzi, doamne, piartă. Casă de ceapă, bă! Hai să facem nunta. Zi la ăla, că la loc, ce? Ce străbă, mă? Ce vrei, mă, mare? Hai, fii atent. Claudiu o iei de soție pe directoarea Ce ai scris? și directoare ei de soț pe Claudiu. Da. Te-ai emoționat? Te-ai emoționat. Da. Hai, zi tu, da, tu. Zi, da, hai, mă. Zi, mă, să zică da, mă. O să-ți Claudiu, da. Bă, nu ăla, bă, nu. Bă, tu, mă era vrăjitoare, vezi că dau. Eu ce portbagaj are? Nu, mă. Ai auzit ce-o zis ăla? Ce? Că cu mine face aia nunta. Directoare sau nu. De dacă nu bulău, încă chemăm fiscul pe ea, care are prea multe datorii. Îi zic că bă, până ai capele n-audea. Capele udea, bă. O și bat, o iau de păr și o duc ca câinele. Bă, ce faci asta? Tu, nebunul. Mă, de aici nu mai știu să numere mai jos. 5. Bă, Unde? hai să merem și noi. Ia mașina, așa, să merem. Merem pe aia, suntem acum, ia, vino aici tu. Tu, hai că nu mă pot băga în ea, să opresc. Stai, mă. Stai tu, nebunul. Cum ai făcut aia la amăr? Da, dracu știe. Că am apăsat aiurea. Directoare. Bă, vezi că se dă ăsta, bă, la ta, bă, Bogdan ăsta. Nu, mă, că ăla e sclav, mă. Slav, nu Ăla e bine, mă. sclav, bă, dracu. Stai că-i scriu iubire, pat așa, aude. Sunteți oficial soț și soț. Bă, ce emoții, mă, și mai nu încarcă încărcătorul, mă. E prea bună marca, bă. Nu, mă, de la LED o fac. Păi îi scos din priză. Îi scos din priză, mine ai... Fa, că nu de LED.
Bă, dar asta e mută, nu vorbește. Ai dezamăgit-o, bă. Ești cel mai groaznic iubit. De ce am dezamăgit-o, mă? Păi tu n-ai văzut, bă, că era supărată, bă, du-te, bagă-i lemne să o bă, tu proastă, vine aici, nu te băga peste ei. Claudiu, ai rănit-o. Bă. A, păi o bată, mă, de nu... Du-te, De, bă, tu da. te scuiți între ochi. Ei. Bă, să nu te băga între ele. Bă, i-ar zice ceva de dulce la Bogdan ăsta, că deja mă și disperă, face prea multe figuri. Tu... Ia-ți place, bă, așa mașina mea din profil. De asta că nu, bă, că acum s-a ocupat cu plin, Uite-te în spate, mă. Da, mă, mă. Ești dezamăgit că nu te mai bagă gagica în seamă. Bă, scris directoarea ceva, eu cu spatele la laptop, Uh-uh. Bă, Catlin asta, e româncă? Sau cum dracu o cheamă? Nu știu, bă, dar combine-te cu Cătălina aia, Catalin, Chitilin, Păi aia, mă, eu Chitilin, ce zic, Cătălina aia. Catin, Puii mei știe cum o cheamă. Catlin, mă. Bă, mi se descarcă și telefonul. Că... English, yes. I need the boyfriend. Ce-i, bă? Girl. E engleză? Cred că da. Girl. Friend. Eu am ajuns să mă rog de doamna directoare. Say wanna say. Yes. Or no. Și? Girl. Bă, Dick, gata. Ce? Zice că m-am combinat cu asta, cu Cătlin asta. Mă las-o, bă, că e engleză. Da, da. Fii atent. Ce zic? Știi ce înseamnă, bă? Aoleu. Ce? Să mă sugă. Înseamnă... Auzi că ok! Bă, ești prost? Oh, bine tu! Bă! Nu. Ei. Îți want? You like auzi ce am zis că dacă îi place bota. Ce dacă îi place? Bota. Și ce-o zis? Acum nu știu ce vrea să zică. Bă, vino și Bă, tu eu aici. caut... Nu, mă, că eu caut pe directoarea. Vezi că te... Uite, bă, e aici, prostule. Tu te Unde? învăți- Păi ea vine după tine, bă, idiotule, și el și ea, Bogdan ăla. A, păi, de nu-l scrii pe Bogdan la între Uite, stai, mă, zic... Bogdane, nu te mai după ei, că îți fac... Bă, Catina asta ta e aici, lângă mine. Bă, uite-te ce am scris de Bogdan ăla. Bota. Stai. Ce ai scris? Uite-te. Dar nu mi-arată. Bogdane, nu te mai lua după ei că-ți fac botul piscină. Și ce-a zis? Nu zice. Nu zice nimic. Mai dă-l, mă, drecu, că deja mă disperă pe mine. Uite-l, bă, că iară merge, mă. Bă, stai. Dai stai după mine, mă. Care tu de vorbă cu el, cum știi tu. Ce? Stai tu de vorbă cu el, cum știi tu, așa. Am Fac. Bun? Aha.
Dacă te enervează, zi că vin și eu. Bă, Oh. zi la catina asta să nu mai vine după mine, cobat. O scuip. Bă, papagalule, nu te mai duci după ei. Ui, că acum nu mai găsesc, bă. Bă, dar ție nu ți arată ce scriu eu. Ba, Nu, ce am zis acum? că te iau pe sabie. Păi așa, mă. Că te iau pe sabie. Mă disperă deja, dar uite că nu comentează nimic. Au, Bă, scuze. dar nu găsesc Așa, pe directoarea, bă. mai merge. Vezi că am crezut că ești Claudiu. Păi Da, nu, ce? mă. Ce, bă, și-o te scuze? Da, mă, păi ba mort în casă, mă. Păi zic că ești prietenul meu, poate să ia de bine. Bă, Claudiu, e frate de a meu, dacă te ei de ai Zic că e glanda. belengărul. Ce zice? Ai înțeles? Eva, vine aici tu, stai să mă duc după ea. După cine? După una, Eva, stai. E aici lângă mine. Stai bă să întorc, bă, ce proastă e mașina asta. Așa, perfect, perfect, perfect. Marș, mă, de acolo. Mamă, ce-l bat. Bă, vină, bă, și al pe ăsta de aici. Bă, zi-mă lui Alex ăsta să plece, bă, că-mi strică mie aici combinațiile. L-omor, îi dau în cap. Bă, bă, Cu topor îi dau. bă, uite-l aici, mă, vine și al de acolo. Unde mă, bă? Stai, Uite, mă, mere unde? după aia, mamă, l-omor. Dă-i o flame, mă, dă, eu trebuie să mă să vorbesc cu asta, că te superă. Cu directoare? Uite, Mamă, Da. bă, ce șmecher era. Bă, vină, bă, și al pe ăsta de aici, bă, că fac crimă de om. Bă, vină, mă, și al, mă, pe ăsta de aici. Bă, zi ceva, hai să facem o cursă ceva, vină, bă, serios. Că ăsta, uite, tot după ea mere. Bă, vină, mă. Stai să mă iau de Bogdan. Vină, mă, bă, lasă-l pe la dracu. Vină, mă, și al pe Alex ăsta, bă, fraiere mare. Bă, zi, mă, să plece, mă. zi moș. Așa. Jet, fraiere, jet. Hai, prieteni. Ce te bașobolane? Da. Ah, ok. Are asta, prieten, mă, murță, mă. Marș! Uite, de Chris, îl omor. Vai, Alex, marș. Marș, mă, căcatule. Marș că-ți bate, hai ce îl bate. Băi, nu te băga în directoarea marș. A ce Marș fac? că... Bă, dar... Pleacă de la Bă, joc. Mamă, Bogdane, uite-te. eu ți-am scris eu, bă, taci că ți iau glanda. Uite ce am zis. Nu morde. Acolo. Bă, Eu- toate se ține după tine, bă. Ba de acolo. Bă, dar asta ce vrea să facă, mă? Bă, Ui, mă, cât îți vine. stai că zic eu acum ceva. Fii atent, citește. Vrei pula.
Bă, dar tă vine, bă, omul ăsta e fenomenal, mă, tămere. Stai că mă duc după el. Ai rănit-o. Bă, marș, mă, bă, ce să bagă, bă, papagalul ăsta. Da, cu ce? Păi nu știu, mă, dar... Uai, deci acum de nu în jur de lea sătana. Ia, mă, ui, bă, ui, bă, ce tupeu are fraierul. Cine, mă? Marș, ui, bă, ce să ține după ea, bă. Bă, marș. Ai, ăsta e incredibil, bă. Cu ce? Marș tu, vai, vai, lămor. Uită-te, bă. Vai, bă. Șefa, sunteți bine? Bă, Da, mă, că vreau să povin pe asta, zic că cer scuze. O ieșit, bă. îmi cer scuze, iubire. Nu, ieși, mă, ce ai? Cum să nu? Eu o văd. Mi-a dat ignor. Ba, acum a ieșit. Nu, ce facem? Fii atent ce zi la asta, că a ieșit, fii atent ce zi la asta. Marș, bă, deci de mai vine handicapatul ăla. Bă, ce faci lui asta, mă? Eu ce-am scris, bă, hai, mama, Ce? Eva, de ce ești supărat? Bă, nu mai am gagică, fra. Stai, bă, să mă duc să o consolez pe Eva asta. Eva, Dar tu cu ea, mă? bă, nu știu. Bă, dar eu mă schimb de hainele astea, gata. Le-am Dar ai întrebat-o, mă, casa? Bă, ai răbdare, mă. Albastru. Stai să mă schimb și eu, că nu mai suport roșu ăsta intens. Deja mă disperă. Bă, dar ce fel arată, bă? Bă, negru cu roșu, cătă. Negru cu... Cu roșu, tricou stai. roșu și pantalonii. Ui, așa, fra. Vino aici lângă mine. Ui, fra. Bă, parcă mi-e șmecheră. Cu... E șmecher rău, bă. Nu, Ui, că eu, da. te așa. Ui, că-s mult așa și Eva. Mânca așa bucile, eu ce buci are. Bă, schimbă-ți ăia, cum îi zice, ciorapii ăia. Da, trebuie să mă dau la ta. Am scris eu primul, nu mai vrei să scrii. Deci dacă ai scris, ești prost. Marș de aici din combinațiile mele. Bă, mi-au plecat toate gagicile, am avut vreo 4 zile, mai am Bă, ia. una. Ah, ok. Întreabă, bă, nu-i zi ok. Mă duc să mă plimb puțin. Hai, bă, că plec, sau. Salut. Mă duc la... Bă, vino și vezi că poate vine ăsta peste mine. Nu, mă, că mă... Zi-mă la aia să vin. Hai că vine. Hai în join 23. Join. Bă, se scrie legal join, nu dacă vreau să scriu. 23? Da, mă, join 23. Nu, hai, să plece proasta în join 23. Nu vin proasta. Bă, vai, te-a făcut împuțit. Vai, te-a bat. Nu cred. Băi, nu mai bate, mă. E ce scrie ăla, bă?
Bogdan. Ce? Uite-te. Vezi, poate să supăre Eva. Nu, mă. Dic. Alex Drain, hopa. Bă, vino bă și-al pe... A, așa, marș, gunoiule. Stai mă să vorbesc cu el că ăsta știe unde e sus aia. Dar știi unde s-a dus aia ăla? Da mă, taci din gură, să mă înțeleg bine cu el. De cine să te fure, bă? Mă ăsta. Mamă, ce belisima. Taci mă din gură să vorbesc cu ăsta. Bun. Vino tu, cioară, aici. Vino aici. Da, uite, bă, ce fuge proasta, mă duc după ea. Bă, unde fuge? Bă, nu mă, bă, nu te duc asta că e șefa. Baby asta. Nu, prostule, cioara asta. Asta, bă, cred că e șefa. Așa, și? Mă dau la ea, hai să te... Țigan care Nu, fură mă, oameni. că ce cu ea. Cine e țigan? Eva, câfă. Bă, arată super șmechere astea, culorile astea, bă. Bă, ce s-au de acolo? Spui sau nu unde e, mă disper rău. Bă, ce să fac, mai facem aici? Stă, mă, taci. Arătarea, o, arătarea, dracu. Bă, da, are, și-ai scăldat și mi-o fum. Bă, milogule, ce faci acolo? Bă! Bă! Eu, Ce ori mai făcut ăștia? nimic. Tot Că am încerc fost la în- Eva asta, bă, dar... Eva, da, și nu vreau, mă. Mă stai că întreb pe baby asta, nu cumva e directoarea. Baby, bă, ești prost. Păi așa o cheamă. Da, mă, da. Baby, ce este?
Zi, mă, direct, PNL, dă-te în papuce. Tu tot te hârâi cu ăsta pe aici, mă. Puțin așa. Claudiu, ce vrei să-mi tastezi? Spune-i, mă, la aia direct. Dar degeaba eu. Aprind, nu, fă! Nu fac nimic. Eu nu știu ce să fac, eu fac început, ai mâncat. Bă, că aprinde becul, că e aici au... Nu mai aprinde. Dar cu ce? Să tu... Nu, ce face, bă? Mai stăm o tură. Oprim filmarea? Da. No, bun. Atât a fost Suntem episodul. nerede. Pa, pa. Chiar Zi. ne râde, mă, bă. Zi, bă, și tu ceva, pa. E, vă pupă Jean de la Careopa. Da, da, da. No, Mersi bine. eu. Pa, pa.